Salutare oameni buni, bine v-am găsit la un nou clip și astăzi o să deschidem Legendary Chest-ul acesta. Sper să ne pice ceva bun, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne... Hai de loc, dă-l ăsta, hai să-i ard. Bine, mă! Upgrade Inferno, Dragon Forță. Ia să vezi ce rup acum. Maha. Dacă vrei să vezi cum rup. Bine, hai să dăm și no meci, dă. Normal. Bine, mă. Am grei pe Inferno. Acum merg forță, ce mai. Dar logo să vă grei pe Inferno. Mă gândeam și pe mine. Grei am și, nu? Asta e bine. Hai să... Hai, bă! O, mă, stai, mă, Doamne, unde mi-a dus Mega Knight-ul ăsta? Acum mi l-a adus înapoi la viață. Doamne, unde mi-a adus unde mi ducese Mega Knight-ul ăsta? Hai, mă. Pune-te ca mine. Și l-am bătut din șart. Star hai bine, dă-i frumos încolo, frumos încolo și du-te încolo, frumos încolo, frumos și du-te încolo, du-te încolo, du-te încolo, du-te încolo. Bum, șuncă. Bagă șunca, Doamne, bagă șunca, Doamne, bagă șunca, să câștigăm. Bagă șunca, bă, la pachet, bă, că bine, bă. Hai, bă, bun. Dacă vă place acest episod, nu uitați să dați un mare like și că trebuie să dați la în fine, lasă să câștig acum. Să câștig, Doamne miluiește. Bagă un peca frumos aici. Îmi distruge pe prinț. Bam. Bă. Nu, de aici. O ia de aici. O ia de aici. 3 musketiers. Plus un musketiers. Nu cred. Cred că... Cum ar fi, mă? Cum ar fi să mă fac acum? Ultima sotra de următoare. Vreau altceva. Bum. Hai, mă, bine. Ne pați, zi. Ok, am pierdut. Bine, oameni buni, cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Să vă aduc mai multe de voștri. Eu am fost Max Gău și v-am pupat. Pa!